Am o mânie. Fără să mai spune că e anul PDL, că e anul PSP, că e anul PNL, am o mânie. Ce va fi, domnule? Unor oameni respect exemplul sau au faci, alții sunt caracter. Adică eu nu pot să spun că nu sunt semi-om să zic, domne, mâine o să fiu deștept, poimine o să fiu și mai deștept, o să fiu prost. Efectul muncii se vede în faptul sau nu. Deci eu nu pot să iau de timp să spună domnule, indiferent că are funcția de ministru, de președinte de partid sau de simplu muritor. Nevoia noastră este să vedem lucruri făcute concret, nu prediceri și premoniții și tot felul de, nu știu, forme de-astea de a minți și de a îmbârni oamenii. Spune, dacă va fi anul 2013 anul cuiva, vom vedea atunci. Nu pot să ne încurajăm și să ne facem sport din minciuni și de tot felul de... De ce trebuie să mă privească pe mine ca cetățean dacă în 2000 anul unui partid, al PDL-ului, al PSD-ului, al PNL-ului, am o mânie, am al meu, al cetățeanului păcălit în toate campaniile, când va veni? Nu luați așa. Așa o iau, cetățenesc.